Un nou virus a apărut în orașul Blockwood, care se răspândește rapid și transformă oamenii în zombi. Mai sunt 3 supraviețuitori în oraș, Colpir, Blushman și Luca. Virusul evoluează odată la 24 de ore, făcând ca zombii să fie mai rapizi și mai puternici. Președintele a dat ordin ca în 5 zile să fie aruncată o bombă nucleară pe oraș, iar în ultima zi, un elicopter al armatei va putea recupera un singur supraviețuitor din cei 3. Între timp, ne rugăm pentru ei. Ați auzit ce au zis? Trebuie să rămân ultimul supraviețuitor. Dar ca să fac asta, va trebui să mă lupt cu ceilalți doi, Blushman și Colpir. Și nu o pot face cu mâna goală. Trebuie să găsesc arme, armuri, orice mă poate ajuta să înving. Însă totodată va trebui să supraviețuiesc întâi zombilor. Ziua este destul de ușor, dar noaptea sunt zombii cu sutele. Am început să explorez suburbiile orașului. Acolo am găsit deja o armă de diamant și ceva dinamită. Puțin mai târziu am găsit și un golden apple încântat care mă va ajuta în ziua 3. Și o să vedeți imediat de ce. Între timp am mai tot găsit loot și am urcat într-un bloc de construcții, unde am făcut contact cu primul supraviețuitor. Era într-un moment intim cu o oaie și am zis să nu fiu pervers să mă uit, ci să-mi continui explorarea. Apoi am găsit un negustor nenorocit. Nu glumesc, chiar așa-l chema, și am cumpărat de la el o parapantă care mă va ajuta în situații critice. Iar apoi am făcut primul meu contact cu zombi. Mamă, dar cât zombi sunt acolo. Ok, se lasă întunericul, nu-i bine. Trebuie să găsim un loc unde să stăm, că văd că s-au adunat băieții. Am găsit niște târnăcoape pe care aveam să le folosesc să merg la minat, ca să fac rost de o armură, deoarece momentan mergeam doar cu o cască în cap. Ok, încep să devină din ce în ce mai mulți, nu îmi place asta niciodată. Ia uite ce e acolo. Ia uite ce e acolo. Și vin pe mine băieții. Ok, eu nu și pe casa acolo sus. Nu, trebuie să iau cu sabia. În halul ăsta nu-i bat în viața mea. Hai. Abia puteam să intru în case, așa că am decis să plec pe o insulă unde era pușcăria. Și acolo am găsit doar ceva săgeți și niște dinamită. Ia uite pe frate. Te-au prins cam prost apocalipsa asta. Ziceai tu că scam mai aveai 2 zile și... Ia uite, emeralde, bun. Am întors înapoi de unde am venit și am făcut iar contact cu unul dintre supraviețuitori. Am luat o poziție defensivă, pregătit să trag, dar nu primul. Nu, ok, nu. Plec. Dacă vine, trag. Culpirea asta pățești dacă... Vezi? Ia uite, asta pățești dacă vine la mine. Pleacă! Pleacă! Nu, dar de ce trage mine? Ok, nu, am plecat. Nu vreau să mă bat cu... Nu! Incredibil, Vai, Colpire! După tine vin. Ține-mă minte, Colpire! Ține-mă minte! Zombii deja evoluaseră, apăreau mai mulți și fugeau mai repede. Mai erau 3 zile până la extracția armatei, iar eu nu eram nici pe departe gata. În ziua 2 am stat și am luptat puțin și am găsit într-un chest 16 diamante. Acum aveam 50 ca să-mi cumpăr următorul obiect important de la negustor. După o bună perioadă de timp am găsit o mină de cărbune. Ceea ce mi-a amintit că eu am pickaxe-urile găsite în ziua anterioară. Cu ele am început să merg în căutare de diamante. Am minat până am ajuns la nivelul 12, dar fix atunci am primit un mesaj. Nu. Nu e bine, trebuie să ieșim. Trebuie să ieșim de aici, altfel sunt ca și mort. Nu e ok. Luna roșie face ca zombii să se spawneze de 10 de ori mai mult. Am decis să ies la suprafață, iar între timp am văzut un mesaj. Blushman a găsit diamante. Nu eram singurul care s-a gândit să mineze în acea zi, însă ei mi-au luat-o înainte. Zombii deja începeau să apară, iar eu eram singur în pădure. Uite un pic ce în fața mea. Am decis după să plec în oraș, unde să mă adăpostesc într-o casă. Ia uite puțin ce aici. Vai, mamă. Am încercat prima oară într-o vilă, care era greu de apărat pentru că zombii intrau în ea pe undeva, dar nu știam pe unde.
Așa că am plecat spre altă căsuță mai mică, care era mai ușor de apărat. Am petrecut noaptea acolo și am încercat dinamita pe care o găsisem de-a lungul zilei și a fost o idee stupidă tare. Nu în casă! Nu! Ok, o să mă arunc de asta. Ok, mai aruncă, sunt prea mulți! Oh. Uite un pic cât zombii sunt afară. Dă sur pe... Sunt pe toate părțile, vai mamă. Am încercat să urc pe acoperiș ca să trag o privire mai bună, să văd ce e afară. Însă exploziile mele n-au atras doar zombii, ci și supraviețuitori. Hai, muriți! Nu, stai! Oh! Nu! Trebuie să mă duc jos. Nu! Era să mor. Vai, mamă! Ok, cum facem? Cum o jucăm? În ce casă e Bluesman? Nu! Ala nu-i Bluesman, am crezut că e Bluesman! Nu, vai, mamă! Ok, trebuie să fug. I-am văzut numele. Unde ești, Blue? Mergea după el, înseamnă că el e pe acolo. Am încercat să mă rupt cu el și am aruncat niște dinamită, dar nu l-a afectat cu nimic. Iar toate săgețile mele au dispărut din tolbă și nu mai aveam cu ce să trag după el. Hai! Nu! Vai, da, uite un pic! Nu, trebuie să plec. Ok, dar nu vreau să mor. Uite-l, văd. Dă numai în săgeți, că aș trage în el cu săgeți. Te văd, prietene, știu că mă vezi. Hai, dă în săgeți. Nu. Spune-mi că nu intră aici. Trebuie să fug, că n-am săgeți, n-am cu ce să mă bat. Și plus că are armură de diamant, îmi pare rău. Nu. Ok, o să coborâm la parter. Nu. Lasă-mă în pace! A încercat să intre după mine în casă. L-am auzit când a spart sticla și am decis că cea mai bună variantă e să fug momentan. Așa că am stărit pe geam cu parapanta. Nu, vin la mine! Dar nu pot să ies, trebuie să plec! Fugi, Luca! Nu, ok, mi-am luat damage din nou. Doar fug, îmi pare rău, dar n-am cum să mă bat momentan. Virusul a devenit atât de puternic încât zombii aleargă cât tine de repede. Mai sunt 2 zile până la venirea armatei, iar noi încă eram 3 supraviețuitori. Am decis să plec instant la minat și deja am văzut cât de rapizi erau zombii. Uite un pic ce aleargă acum. Nu. Ce era să vină? Voia să-mi dea bucata este? Dacă o secundă nu ești atent, ești ca și mort. Am săpat tot mai jos, până am dat de nivelul diamantelor. Iar într-un lac subteran am văzut la fundul bălții diamante. Le-am minat, însă erau doar 2. Nici pe aproape pe lângă cât aveam eu nevoie. Ok, am găsit 2 diamante, dar nu mă ajută, că sabia am deja de diamant. Aur nu mă ajută. Îmi trebuie strict diamante. Apoi am dat de o hoardă de zombi pe care am început să o atac, deoarece era în drumul meu. Măcar nu poate să ajungă la mine. E bun. Hai, îi luăm așa. Nu, stai că am intrat în apă. Nu, dar mă împinge apa spre ei. Bă, ce rapid e băiețașul, Doamne ferește. Ha. Nu, ce era să mor? Și mă speria băiețașul ăla.
Am continuat să sparg piatră ca să ajung la spawner și am dat peste diamante fără să vreau. Ok, diamante, nu căutam neapărat diamante acum, dar mulțumesc frumos. Și am găsit un număr de 8 diamante. În total, acum având 10 diamante, suficient cât să-mi fac o cască și niște papuci. Am spart într-un final și spawnerul de zombie și acolo am găsit într-un chest o carte cu Feather Falling 4. Însă n-am găsit-o nicovară în tot orașul și m-am bucurat degeaba de acea carte. Ok, aleargă prea repede pentru gustul meu. Nu. Ok, o să mănânc un golden apple, îmi pare rău. Nu știu ce-i în partea aia, oricum nu-s diamante acolo sus. Blood Moon is rising. Nu e ok deloc. Trebuie să ies la suprafață. Exact, încă un Blood Moon, dar de data asta m-a prins și mai rău. Eram într-o cursă contra cronometru. Dacă nu ajungeam la suprafață la timp, aveam să rămân blocat și poate chiar să mor. Am minat cât de repede am putut, însă nu puteam să sap fix în sus, pentru că dacă era o peșteră cu mii de zombi înăuntru și cădeau pe mine, aș fi murit. Așa că a trebuit să minez pe diagonal, ceea ce a îngreunat procesul. Am ajuns la dirt, însă am ajuns prea târziu. Deja apăruseră zombi și faptul că sunt atrași de sunet făcea ca eu să nu pot să ies de sub pământ, pentru că veneau la blocul minat. Între timp, am venit cu o idee. Cea mai idiotă idee, dar în acel moment părea singura soluție. Mai aveam un măr enchantat și 7 dinamite. Trebuie să o gândesc cumva. Stai să-mi fac viața. Așa. Nu! Nu, nu! Nu a mers! Oh! Uite un pic unde sunt eu acum! Cea mai proastă idee pe care am avut-o! Cea mai proastă idee! Nu mai fac așa ceva în viața mea! Oh! Ok. Am decis ca până una alta să mai omor câțiva zombi până vine o idee. Și am zis să mai tot încerc să sap gropi până găsesc o portiță. Și am găsit. În fața mea era un copac, iar frunzele lui m-au acoperit de zombi. Într-un final, am reușit să găsesc o zonă pe unde să ies și am fugit. Hai! Hai! Ok, trebuie să fug. Nu. Ho! Ho, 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 ho! Și eu voiam să fug printre toți aia cu 7 dinamite? Nu cred că așa funcționează, dar în fine. Oh. Ok, de la lag merg așa extrem de încet. Nu știu unde sunt acum, sincer. Ceva nu era în regulă. Am realizat că nu mai sunt în suburbii, ci aproape de centrul orașului. Aici, zombi erau și mai mulți. Am decis însă să urc în statuia din fața mea, de unde m-am uitat puțin la oraș. Și am văzut acolo clădirea de unde avea să fie zona de extracție armate. Nu știu dacă mai era cineva aici, dar trebuia să fiu atent. Uite un pic de unde vin băieții. Uite un pic de unde vin oamenii. Oh. Ok, dar ăsta nu e orașul în care eram eu. Ăsta e alt oraș. Mira, ăsta e alt oraș. E Los Angeles, Los Angeles. Oare ceilalți au ajuns și ei pe aici? Ok. Mai e o zi până la extracție. Virusul a devenit atât de puternic încât zombii alergau mai repede ca tine. O greșeală dacă făceai, erai mort. Însă eu am găsit o soluție să scap de asta. În ziua 4 am cumpărat de la negustor nenorocit un webhook launcher, ceea ce m-a salvat de mai multe ori decât vă puteți imagina. Deși mi-a luat puțin până am învățat să-l folosesc. Am decis să plec spre zona de extracție, să văd dacă este cineva acolo. Și am dat de un zombie care era extrem de rapid. Nu. Nu, ok. E extrem de rapid. Gândește dacă sunt 10 de ăștia. Dacă îți dau 10 bețași în același timp pe bucată așa, ești mort.
am plecat de pe clădire cu parapanta și am ajuns în parc de unde am tăiat niște lemn ca să pot să fac un crafting table. Iar noi încă eram trei supraviețuitori. Trebuia să mă pregătesc pentru ce bătărie avea să vină. La spital mi-am făcut papuci și cască de diamant și am făcut pantaloni de iron, având ca chest plate un Kevlar cu protecție 3. Însă fix atunci cineva a venit în clădire și a trebuit să o părăsesc. Oh, ok, cineva, vine cineva. Plecăm. Era efectiv în casă cu mine, nu. Nu poți să în spital sau ce era ăla. Gol. Săgeți, bun. Am nevoie de săgeți neapărat. Între timp am tot lutat până a venit seara și uitați puțin ce e afară. Ok, s-o lăsa seara. Nu-i bine. Tu vezi ce viteză au? Cineva omoară zombie aparent. Da, nu-i bine deloc. Vai, mamă. Uite un pic ce urmă prins. Ia, dar ce, uite puțin ce repede aleargă. Scurez dacă aleargă mai repede ca mine. Nu. Cine trage după mine? Ok, nu-i bine deloc. Ca să reușesc să scap de zombie, am folosit webhook launcherul, cu care mă puteam cățăra pe pereți ca Spider-Man. Iar acolo unde m-am cățărat, am făcut o pauză să mă gândesc ce să fac și să mănânc, ca să-mi regenerez viața. Hai, mănânc ceva repede să-mi fac viața. Nu, n-am vrut să fac asta. N-am vrut să fac nici asta. Nu, trebuie să fug. Trebuie să fug. Eu sunt într-o poziție extrem de proastă. Nu știu de ce trebuie să ies eu afară din casă. M-am urcat între timp pe o clădire și de acolo l-am văzut pe Bluesman, care trăgea după mine cât mă fugăreau zombii. Ia? Hai, sunt bine aici, sunt bine aici, sunt aproape pe cel mai înalt loc din orașul ăsta. Bă, uite un pic ce mare orașul ăsta. Deci nu-i vezi capătul, efectiv. Nu, ok, nu! Nu! Oh, ce bucată era să-mi dea! Nu, nu sunt bine deloc! Nu sunt bine deloc! Nu sunt bine deloc! Nu, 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 nu! Ce bucată! Mi-a dat băiețaș, nu, nu! Oh, dar nu, te rog frumos. Ok. Hai că poți, Luca. Am decis să plec într-o zonă unde erau mai puțini zombi, iar acolo m-a prins dimineața zilei a cincea. Era timpul să mă rupt. Știam deja toți ce înseamnă. Doar unul putea să scape. Așa că a început ce aștepta toată lumea. Lupta finală. Trei de acolo rapid. Luca, ce încerci okay. Să faci? Nica. Începe bătălia? Nu, nu. Păi n-ai mers, n-ai zis, aoleu, ok, nu. Nu, aoleu, n-am intrat în cea mai proastă zonă în care puteam să intru. Ok. Tin, hai. Mori! Ok. Luca, nu da. Îmi pare rău de... Aproape mă mor. Dau cineva. Cum aproape mă mor că eu-s full? Nu! Nu, mi-am aruncat sabia, nu! Nu, mi-am aruncat totul din mâini, n-am vrut! Aoleu. Ok, eu nu mă pricep deloc cu asta. Da, nici eu. Oh! Nu, ok. Vai, ce schimb a făcut? A făcut roata, what the hell? Bă... Nu, lăsați-mă, pace, vă rog frumos! Pe blush, man.
Bă, bateți-vă pe cu cine vreți voi, stai. Aoleu, nu. Hai. Nu, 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 nu. Lasă bă petardele, what the hell. Sincer. Dar știi, noi ne batem aici în loc să ne batem cu gușterul ăla care stă numai pe sus. Nu, nu, nu. Aoleu. Prinde-o. Ah, nu prins-o. Unde-i? Nu știu, dar găsim noi. Da. Ne-am aliat? Apare v-ați aliat, împotriva mea, am înțeles. Așa, deodată. Da, ia uite, acolo, sub tine. Oh, nu! Ajută-mă! Încerc. Hai, aliatule. Trag. Hai. Trag. Oh. Hai, oh, hai, no! Hai. Pe mine m-o scos. Hai, colpirii, tu mai ești. Ce, ce da, puțin? Da, pe mine m-o scos. Ok. Că zburam și făceam parcuri, știi? Scos, da, da, da. Da, da, da. Și-a băgat hack-uri. Și-a băgat toate nebunile. La ce se întâmplă aici, crede-mă. Hai să vedem. Aha! Ok, hai, noroc! Aoleu, nu, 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 așa, hop! Nu! Au. Nu, vai, vin zombie oh. După el. Așa. Dați în el, dați că dau și eu. Dați în el că oh. Dau și eu. Hai! Hai, hai că dau și eu, hai că dau și eu, hai că dau și eu. Hai băieții mei. Nu, nu mai asigeți, nu mai asigeți. Nu, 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 nu. Mă omoră zombiu, nu se pune, mă omoră zombiu. Știri de ultima oră. Armata tocmai ce a extras un supraviețuitor pe nume Blushman din zona contaminată. Președintele a dat ordin verde bombelor nucleare. Atenție, imagini cu un puternic impact emoțional.